timpul să ne pregătim, e timpul să ne pocăim, e timpul să ne întoarcem cu fața spre Dumnezeu și noi, slujitorii, și întreaga biserică. Doamne ajută! De aceea citim un cuvânt din Evrei, capitolul 4, începând cu versetul 14, despre Iisus, Marele nostru preot, care ne-a răscumpărat prin jertfa de la Golgota. Evrei, capitolul 4, începând cu versetul 14. Astfel, fiindcă avem un mare preot însemnat, care a străbătut cerurile, pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu, să rămânem tari în mărturisirea noastră. Căci nu avem un mare preot care să nu aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Să ne apropiem, dar cu deplină încredere, de scaunul Harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Amin. Dacă cineva în seara aceasta are nevoie de ajutorul Domnului, de îndurarea Domnului, mă rog ca Dumnezeu să îl ofere. Amin. Am dorit momentele următoare cu biserica în rugăciune comună, să ne rugăm lui Dumnezeu ca în continuare El să ne vorbească prin acest paragraf despre Marele Preot Iisus Hristos. Amin. Amin. Ne rugăm Domnului. Frați și surori și stimați prieteni, mărturisesc înaintea Domnului că este un mare har faptul că mă găsesc aici și eu și toți frații care suntem înaintea Domnului. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Pentru că veștile care circulă la ora actuală și necazurile care lovesc anumite persoane chiar din Biserica Domnului, poate că ne-au tulburat și pe noi și pe dumneavoastră. Nu de mult am îngropat biserica de la Mihai Bravu, o mamă, la numai 54 de ani. De asemenea, în comuna Nojorit, am condus la cimitir, nu de mult, un tată a 10 copii. Și se întâmplă, la ora actuală, tot felul de lucruri, de necazuri, care ne pun la încercare credința și dragostea frățească. Dumnezeu să binecuvânteze Biserica Ebenezer. Amin. Dacă se va întâmpla și în biserica dumneavoastră un necaz sau o încercare, să stați alături unii lângă ceilalți. Amin. Dumnezeu să vă ajute. Amin. Dumnezeu să vă ajute. Amin. Pentru că oamenii din jur au văzut și vor vedea astfel dragostea lui Dumnezeu și în astfel de circunstanțe nefavorabile. Este un har pentru noi să fim aici. Biblia spune că mai mult face o zi în casa lui Dumnezeu sau în curțile Domnului decât 1000 în altă parte. Și eu cred Biblia. Deci este un har că suntem aici câteva ore în casa lui Dumnezeu. Sfântul Apostol Petru pe muntele Tabor, bucuros fiind de prezența lui Dumnezeu, a exclamat și el: Doamne, este bine pentru noi să fim aici și nu în altă parte. Și la fel putem spune și noi seara aceasta, aici la Ebenezer, în Sălat: Doamne, este bine pentru noi că în această seară suntem la evangelizare. Dumnezeu să binecuvânteze biserica. Amin. Noi nu știm ce va duce ziua de mâine. Nu știm ce va duce o săptămână, o lună, dar un an. Nu știm și recunoaștem lucrul acesta. Însă rugăm pe Dumnezeu să fie cu noi, cu fiecare. Amin. Fie că vom urca pe muntele Tabor, să ne bucurăm de slava lui Dumnezeu, fie că vom coborî la Golgota, la întristare sau la încercare, dorim ca Dumnezeu să fie cu noi. Amin. În anul care stă înainte, dragă biserică, mă rog, ca Dumnezeu să fie cu tine. Amin. Dumnezeu să fie cu familia ta. Amin. Cu copiii tăi la școală. Amin. Cu studenții tăi, cu bătrânii tăi. Dumnezeu să fie cu biserica aceasta. Amin. Unii oameni se duc la vase de lucru, la proroci, ca să-L întrebe pe Domnul ce va fi cu ei în anul acesta. Și ca păstor penticostal am mai spus și repet,
Eu sunt de acord cu astfel de lucrări, pentru că în cadrul Bisericii Penticostale noi credem că Dumnezeu îi poate vorbi unui om și prin Scriptură, și prin poezie, și prin rugăciune, și prin Duhul Sfânt. Deci dacă cineva caută voia lui Dumnezeu și îl întreabă pe Domnul și pe această cale, ca păstor penticostal, și noi, păstorii penticostali, suntem de acord cu astfel de lucrare, numai să fie din partea Domnului. Însă, fraților, orice ar veni și orice s-ar întâmpla, Dumnezeu să fie cu noi. Pentru că până la urmă, Dumnezeu ce-a hotărât în dreptul fiecăruia, se va întâmpla. De fapt, și evreii în Vechiul Testament, și ei erau foarte preocupați de ce va fi cu ei în țara Canaanului. Și nu odată l-au căutat pe Moise și l-au întrebat, dar cum va fi acolo? Ce se va întâmpla acolo? Ce fel de cetăți sunt acolo? Ce fel de ogoare sunt acolo? Și dacă veți citi Vechiul Testament, veți remarca faptul că Moise nu le-a dat foarte multe explicații. Ce va fi și cum va fi. Doar i-a asigurat și le-a spus că Dumnezeul care i-a scos din țara Egiptului și care îi conduce prin pustiu spre Canaan, îi va binecuvânta și noua țară, le va binecuvânta ogoarele, le va binecuvânta casele și familiile, dacă ei vor asculta de Dumnezeu. Israel spunea în vremea aceea Moise, dacă îl vei asculta pe Domnul Dumnezeu și nu-i vei face rușine și nu-i vei face durere prin ascultarea ta, El va binecuvânta și casa ta, va binecuvânta și ogoarele tale, va binecuvânta și coștița ta și postava ta și chiar dacă vei traversa încercări, El va fi cu tine, mărit să-i fie numele. Condiția de bază însă este ca noi să-L ascultăm pe Domnul. Mă rog ca această biserică de la Solar, Biserica Ebenezer, să fie o biserică ascultătoare de Dumnezeu. Amin. Și atunci orice s-ar întâmpla, Dumnezeu se autoproclamă ca și protecție peste noi, ca și binecuvântare peste casele noastre și peste viața noastră. Pentru că până la urmă noi, biserica, pe acest pământ, suntem sub privirea unui mare preot. Cei care ați încheiat legământul cu Dumnezeu, cei care ați primit pe Iisus ca Domn în inima dumneavoastră, sunteți pe acest pământ, dragii mei, sub privirea unui mare preot care a străbătut, spune Biblia, cerurile și s-a așezat la dreapta Tatălui în mărire. Și acest mare preot este Iisus Hristos. Slăvit să-i fie numele! Slăvit să-i fie numele! Și în numele Lui noi suntem binecuvântați. În numele Lui noi suntem ajutați, izbăviți. Dacă suntem încercați, suntem însoțiți în încercare. Și Domnul Iisus a promis că va fi cu noi până la sfârșitul veacului, împodobească-L gloria. Așa spunea acest paragraf din Evrei, capitolul 4, începând cu versetul 14. Astfel, dar, fiindcă avem un mare preot însemnat pe Iisus care a străbătut cerurile, să rămânem tari în mărturisirea noastră. Doamne, ajută-ne! Orice ar fi, orice s-ar întâmpla, fiind conștienți că Iisus e marele nostru preot, să rămânem tari în credință, să rămânem tari în mărturisire, să rămânem tari în pocăință. Dumnezeu să ajute biserica! Cu ajutorul Duhului Sfânt, aș dori să am un mesaj legat de acest mare preot cu numele Iisus Hristos. Și tocmai așa am titulat și mesajul Iisus, Marele Preot. Iisus, Marele Preot. Și vorbind despre Iisus ca Mare Preot, categoric vom aminti și jertfa lui Iisus, pentru că prin jertfa aceasta eu și dumneavoastră care ascultați Evanghelia am fost iertați și am fost mântuiți. Dumnezeu să binecuvânteze biserica. Amin. Vorbind despre Iisus ca Mare Preot în seara aceasta, vom face referință categoric la jertfa Lui și vom accentua faptul că această jertfă are puterea să mântuiască, să vindece, să elibereze. De-a lungul istoriei, popoarele vremii, spune istoria, s-au întrecut între ele care să inventeze cea mai sadică metodă de execuție a unui om. Și asirienii, și romanii, și alte popoare
au inventat metode sadice de executare a unui om. Însă, în urma analizei istoricilor, s-a ajuns la concluzia că cea mai barbară metodă de executare a unui om este și rămâne crucificarea în istorie. Să-l pui pe un om pe cruce în văzul mulțimii, țintuit de piroane și dezbrăcat de hainele lui, și pe lângă durerea care o avea, să fie expus și la o rușine teribilă de a sta dezbrăcat în fața mulțimii. Spune istoria că înainte ca Domnul să se întrupeze ca om pe acest pământ, în Senatul Roman a avut loc o dezbatere foarte amplă pe această temă a crucificării. Și la dezbaterea aceasta a luat cuvântul, spune istoria, și Cicero, un mare orator al antichității. Și senatorii romani au decis și au hotărât că această metodă de executare a unui om, crucificarea, să se aplice doar barbarilor, doar hoților, doar acelor oameni de speță foarte joasă, care nu au pe nimeni de partea lor. Și așa au hotărât romanii, pentru că era o metodă de execuție extrem de josnică. Și acum revin la Domnul Iisus Hristos, Marele Preot, și aduc aminte bisericii de la Sălart, Biserica Ebenezer, că Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a fost omorât ca om cu cea mai barbară metodă de execuție. Slăvit să-i fie numele! El a fost crucificat pentru păcatele noastre. Și de aceea în seara aceasta va fi declarat ca Domn și Mântuitor peste orice suflet care avea viață veșnică. Mărit să fie Domnul! Amin. El a murit pentru noi. Cel mai bun om care a trăit vreodată, spune istoria, Iisus. Cel mai mare Domn, cel despre care Petru spune în Evanghelie că mergea din loc în loc ca să facă bine, nu rău, să facă bine oamenilor. Cel care a vindecat foarte mulți bolnavi, el a fost omorât de romani cu cea mai barbară metodă de execuție, crucificarea. Și în această seară aici la evangelizare vrem să-L proclamăm pe Iisus Hristos ca mare preot. Pentru că despre El spune Biblia că este unicul mântuitor. Și în seara aceasta îl vom declara pe Iisus ca unic mântuitor, ca unic salvator, ca unic mijlocitor între Dumnezeu și oameni. Slăvit să-i fie numele! În primul rând, dragii mei, acesta e sensul acestui verset biblic. Iisus, marele preot, e un mare preot însemnat sau unic. Și se poate afișa Evrei 4:14. Astfel, dar, spune Biblia, fiindcă avem un mare preot însemnat pe Iisus. Sensul cuvântului însemnat aici este unic. Asta înseamnă că Iisus e marele preot unic. El poate mântui un om. El poate salva o familie. El are dreptul să mântuiască un tânăr sau un om mai în vârstă. El a murit pentru păcatele oamenilor. El e marele preot însemnat. El e marele preot unic. El e unicul mântuitor, unicul salvator, unicul Domn. Slăvit să-i fie numele! Amin. Biserica Ebenezer, noi care predicăm, am fost salvați de acest Mântuitor Iisus. Noi care suntem aici în biserică, am fost mântuiți de acest Iisus. Noi n-am meritat mântuirea și viața veșnică. Nu era obligat Dumnezeu să-mi ierte mie păcatele. El le-a iertat în numele Domnului Iisus. Și în această seară e la fel. Dumnezeu oferă mântuire numai în numele lui Iisus. Dumnezeu oferă vindecare în numele lui Iisus. Dumnezeu oferă iertare în numele lui Iisus. Dacă cineva îl primește pe Iisus ca Domn și Mântuitor, Dumnezeu iartă păcatele și îi mântuiește viața. De aceea trăiască Domnul Iisus. Amin. Marele preot unic. În primul rând e un mare preot unic, însemnat, singurul mântuitor. Iată o întâmplare care să aducă puțină lumină în mintea noastră a fiecăruia. Spune istoria că era un mare moșier în Anglia, deținea o galerie întreagă de tablouri. Tablouri celebre pe care le semnau
pictori celebri din vremea aceea. Omul și-a permis să cumpere tablouri valoroase și a făcut o expoziție întreagă de tablouri acasă. Și veneau oamenii la el să admire acele tablouri faimoase. Însă în mijlocul lor, spune această istorioară, omul acela bogat și-a pus tabloul fiului său, care plecase în veșnicie de tânăr, în adolescență. În urma unui accident a fost dus în veșnicie. Și tatăl i-a pus tabloul în mijlocul acelor tablouri foarte valoroase. Pentru el era cel mai valoros tablou. Pentru acel tată, tabloul fiului său era unic, era tabloul preferat. Zugrăvea chipul fiului său. Cu vremea, spune această istorioară, bogatul acela a murit, ca orice om. Și au fost scoase la licitație tablourile valoroase. Într-o sală imensă au venit foarte mulți oameni bogați, foarte mulți oameni cu bani, să cumpere acele tablouri celebre, care erau și scumpe. Însă cel care conducea licitația a strigat în fața mulțimii: domnilor, înainte ca să aducem la licitație tablourile care vă interesează, vrem să scoatem la licitație tabloul fiului acestui moșier care a plecat dintre noi. Vrea cineva să cumpere tabloul cu fiul moșierului? Și l-a expus în fața mulțimii. Toți au pus privirea în pământ, că nu erau preocupați de un tablou al unui om care murise. Cel ce conducea licitația a strigat din nou: mai întreb o singură dată, vrea cineva să cumpere tabloul care zugrăvește chipul băiatului moșierului? În acele momente s-a ridicat în picioare o bătrânică și a spus: domnule, eu l-am cunoscut pe acest băiețel. Până a murit, am stat pe stradă cu familia lui. Vreau să iau eu tabloul acesta în memoria băiețelului. Și bătrânica a venit în față cu niște bani de nimic. I-a pus pe masă și a luat tabloul. În secunda numărul 2, cel ce conducea licitația a strigat: domnilor, licitația s-a încheiat. Dar cum au strigat moșierii de acolo? Așteptăm să aduci în față tablourile celebre care ne interesează pe noi. Și cel ce conducea licitația a spus așa: domnilor, licitația s-a încheiat, pentru că cel care a murit dintre noi, moșierul, a dat acest ordin: cel ce va cumpăra tabloul fiului meu să devină în secunda 2 proprietarul întregii galerii. Ori această bătrânică săracă ce a cumpărat tabloul fiului devine în secunda aceasta proprietara întregii galerii. Mărit să fie Domnul! Dragii mei, vă spun sincer că citind această întâmplare, m-am gândit că la fel e și din punct de vedere spiritual. Pentru că Biblia spune așa, 1 Ioan 5 cu versetul 11: Dumnezeu ne-a dat, ne-a trimis viața veșnică. Această viață este în Fiul Său, spune Biblia. Cine are pe Fiul, are viața. Dar cine nu-L are pe Fiul lui Dumnezeu, n-are viața veșnică. Adică dacă cineva îl primește pe Iisus, e foarte clar. Dacă cineva îl acceptă pe Iisus ca Domn și Mântuitor, dacă cineva crede că Iisus s-a născut pentru el și a murit pentru el și îl acceptă ca Domn și Mântuitor personal, în secunda numărul 2 spune Biblia, omul acela e mântuit, e socotit neprihănit și toate comorile cerului vor fi pentru el rezervate în ziua veșniciei. Mărit să fie Domnul! Pentru că Iisus e marele preot însemnat. Cu alte cuvinte, doar El te poate salva. La finalul acestui mesaj vom face un apel, chemându-i pe cei care sunt încă neîmpăcați cu Dumnezeu, să-L accepte pe Iisus în inima lor. Să-L accepte pe Iisus în viața lor ca Domn și Mântuitor, pentru ca toată viața veșnică și comorele eternității să poată fi dăruite de Dumnezeu Tatăl în numele Lui Iisus. N-am să pot predica un alt mântuitor decât pe Domnul Iisus, pentru că El te-a răscumpărat prin propria-i moarte, Doamne. El a murit pentru păcatele tale, Domnule. El a suportat
momentul Ghețiman, bună oară. Iisus, spune Biblia că în Ghețiman a fost într-un chin ca de moarte, așa agonie teribilă era în inima Mântuitorului știind că va muri. Unii au spus că era frică de moarte. Eu nu cred lucrul acesta. Pentru că nu odată Domnul a spus la apostoli că El s-a născut să moară pentru păcatele oamenilor. Agonia din grădina Ghețiman, că tot vine Paștele în curând, o avea Domnul în inimă din cauza faptului că urma să devină păcat pentru noi. Toate păcatele care mai urâte urmau să fie puse de Dumnezeu în trupul lui Iisus Hristos ca să poată ierta orice păcat. De aceea poate ierta Domnul orice păcat. Pentru că toate păcatele au fost puse peste El. Ori gândul acesta îl înspăimânta, îl tulbura, îl măcina sufletește. Era într-un chin ca de moarte Fiul lui Dumnezeu, așa încât transpirația lui, spune Biblia, era ca niște picături mari de sânge. De aceea te poate mântui doar El, pentru că El a suferit pentru noi, slăvit să-i fie numele. L-au legat în grădina Ghețiman, spune Biblia. L-au arestat, acele mâini care s-au pus peste bolnavi au fost legate și El n-a spus nimic. Putea riposta ca Dumnezeu întrupat ca om. La un cuvânt erau toți praf și cerușă, dar n-a făcut-o. În Vechiul Testament, Samson, omul lui Dumnezeu, a fost legat, spune Biblia, cu 7 frânghii noi, ca să-l poată doborî filistenii. Dar când s-a ridicat odată Samson prin Duhul lui Dumnezeu, s-au rupt toate ca niște cârți. Așa putere manifesta Dumnezeu prin Samson. Oare stăpânul lui Samson nu putea să facă la fel în grădina Ghețiman? Putea sau nu putea? Putea, slăvit să-i fie numele. De ce n-a făcut-o? Pentru răscumpărarea mea. De aceea El mă poate salva și numai El. De aceea spune că e marele preot însemnat și unic. Doar El a purtat și păcatele tale. În Vechiul Testament, Ilie, profetul, a chemat foc din cer, spune Biblia, să miștie un grup de filisteni, de oameni dușmanei lui. Și a venit foc din cer peste oamenii aceia. Oare stăpânul lui Ilie nu putea să facă la fel în grădina Ghețiman? Sau pe Golgota, când a fost între doi tâlhari, la un semn de-al său, veneau îngerii din cer să miștie întregi. Dar Domnul Iisus a suferit și a purtat suferința și moartea Lui a fost o moarte ispășitoare. Te rog, Doamnă, să înțelegi că doar El te poate ierta. Doar El te poate mântui, doar El te poate salva, doar El te poate împăca cu Dumnezeu dacă îl primești pe El. De aceea, în primul rând, spuneam că Iisus, marele preot, e un mare preot însemnat. Așa spune Biblia. Adică e unicul mântuitor, e unicul salvator. Și toată biserica Ebenezer să spună amin. Amin. Nu putem proclama un alt mântuitor. În al doilea rând, Iisus, marele preot, nu doar că e unic și însemnat, El este un mare preot, spune aici Biblia, textul biblic, care are milă de slăbiciunile noastre. Mă uit în sală și poate sunt aici oameni a căror conștiință este apăsată. Este Iisus un mare preot care are milă de slăbiciunile oamenilor. Evrei 4:15. Nu se uită Domnul la noi în seara aceasta cu aroganță. Sunt aici persoane care în conștiința lor apasă poate greu un anumit păcat. Și se gândesc să-l spună cuiva sau să nu-l spună. În primul rând să-l spui Domnului Iisus. Acest mare preot are milă, spune Biblia, de slăbiciunile oamenilor. Niciodată nu veți citi Noul Testament că El i-a izgonit pe oameni cu răutate. Ce mare Domn este Iisus Hristos! Ce mare preot! Slăvit să-i fie numele! Are milă de slăbiciunile oamenilor. Știi ce înseamnă asta care milă? Înseamnă că poți să-i spui orice. Înseamnă că poți să mergi la El cu păcatele tale. Nu-ți va râde în față, nu te va izgoni, nu te va acuza. Încă e îmbrăcat în haine de mare preot. Încă e îmbrăcat în haine de mântuitor. Încă vrea să aibă milă. Încă vrea să răscumpere. Încă vrea să ridice. Mă rog în numele lui Iisus, în seara aceasta, Domnul să ierte păcate. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Vine în minte o întâmplare, s-a întâmplat
într-o seară de Crăciun. S-a predicat cuvântul despre nașterea Mântuitorului Iisus undeva într-o biserică și scopul nașterii sale, că El a venit pentru noi din dragoste. Și când s-a încheiat slujba aceasta de evangelizare, un domn ce deținea o mare putere financiară în acel oraș s-a dus la pastorul adunării și i-a spus: domnule pastor, vreau să îmi acordați 10 minute, că nu mai suport. Și pastorul s-a uitat la el pentru că îl cunoștea cine este, i-a deschis ușa și s-a uitat înăuntru. Intrând în biroul pastoral, omul a început să plângă și i-a spus: pastore, închide ușa, te rog, că mi este și rușine. A început să plângă omul acela, a început să spună cu ochii în lacrimi: domnule pastor, mă cunoaște și ne sunt. Am mari probleme, mă simt foarte rău, mă simt un nimeni. Soția mea, a spus el, e pe punctul să divorțeze de mine. Pentru că m-a surprins în flagrant, am înșelat-o și recunosc lucrul acesta. Domnule pastor, sunt robul păcatului și al alcoolului. Sunt un om mizerabil. Mă poate accepta și pe mine acest Mântuitor Iisus Hristos? Mă poate ridica și pe mine din moșirea asta murdară? Mă poate salva? Are milă și de mine să nu ajung în iad? Să-mi poată salva și mie familia? Și pastorul s-a uitat: domnule George, se poate. Iisus este un mare preot care are milă și încă este îmbrăcat în haine de milă. Și în biroul pastoral, cei doi s-au rugat, s-au pocăit înaintea Domnului și în seara aceea a avut loc convertirea acelui om. Pentru că Iisus, marele preot, încă are milă de oameni. I-a spus Domnul lui Zacheu, ce era director de vamă: Zacheie, dă-te jos, căci astăzi vreau să intru în casa ta. I-a spus Domnul femeii din Samaria, ce trăise cu 5 bărbați în legături ilegitime și al 6-lea bărbat din casa ei era tot o legătură păcătoasă. Deci era o femeie ce trăia în murdăria acestui veac. Și totuși Domnul i-a spus că vrea să-i dea apă vie, vrea să o ierte, vrea să o ridice. Și chiar i-a oferit apă vie și femeii din Samaria. Pentru că Domnul Iisus se uită cu milă la oameni. Slăvit să-i fie numele. Amin. În această seară privirea lui de foc se uită în inima ta. El cunoaște foarte bine viața ta personală. El știe viața ta privată. El știe că dacă trăiești în păcatele acestea în continuare, vei ajunge în iad. Însă în această seară El spune că e un mare preot care are milă. Vrea să ierte păcatele tale. Vrea să schimbe viața ta. Vrea să schimbe familia ta. În această seară spune-i Domnului: Doamne, vino și în viața mea. Ai milă, Doamne, și de mine. Ai milă, Doamne, și de familia mea. Dumneata, Doamnă, sau Domnule, trebuie să mergi la Iisus după milă și după îndurare. Nu la pastorul Haidău sau pastorul Teofil. Nu-ți putem noi oferi milă și iertare. Nu avem mandatul de a ierta pe nimeni. Noi am fost iertați tot de Iisus. Dumneata trebuie să cauți mântuirea la Iisus. Slăvit să-i fie numele. Caută iertare la Iisus. Caută iertare la Iisus. Caută iertare la Iisus. Caută reabilitarea vieții tale la Iisus. Dumnezeu să-și facă lucrarea. Îmi pare rău să o spun. Nu jignim pe nimeni. Însă Biserica Penticostală, dragi prieteni, nu acceptă un alt mântuitor și un alt mare preot între Dumnezeu și oameni decât pe Iisus Hristos. Slăvit să-i fie numele! Slăvit să-i fie numele! Nu acceptăm un alt mijlocitor între Dumnezeu și om decât pe Iisus care a murit pentru noi. Maria, tot respectul pentru ea, când sărbătorim nașterea lui Iisus, amintim și numele Fecioarei Maria cu tot respectul, pentru că a fost poarta de intrare a Domnului în lumea noastră. Dar ea a fost un om. Niciodată cât timp a trăit Maria, nu a mijlocit pentru cineva în vederea iertării păcatelor sale. De asemenea, Sfinții Apostoli Pavel, Petru, Iacov, Ioan, tot respectul pentru ei, am preluat de la ei învățătura apostolică, dar ei au fost doar oameni. Sfântul Augustin și alți mari părinți bisericești, ei au fost doar oameni, însă Iisus Hristos
a fost Dumnezeu întrupat ca om. El a murit pe Golgota pentru oameni. El a treia zi a înviat din morți. El e unicul mântuitor. Dacă vrea cineva să fie împăcat cu Dumnezeu, îl rog în numele lui Iisus Hristos să înțeleagă că singurul care îl poate mântui e Domnul Iisus. Amin. Cineva spunea și avea dreptate: domnule pastor, dacă am nevoie de un arhitect când îmi construiesc o casă sau o biserică, n-am să mă duc la mama arhitectului. Mă duc la arhitect, are studiu de specialitate, el îmi proiectează casa, el îmi proiectează dimensiunea, el îmi proiectează spațiul respectiv. Dacă am nevoie de un inginer, mă duc la inginer, nu la mama inginerului sau mătușa inginerului. Dacă am nevoie de un instalator sau un mecanic auto, mă duc la omul de specialitate. El mă poate ajuta. Ce să fac eu la mama lui când doar el mă poate ajuta? Ori, dragii mei, la fel e și din punct de vedere spiritual. Cel care poate mântui e numai Domnul Iisus Hristos. Dacă vrea cineva să obțină iertarea păcatelor lui și vinovăția să-i fie luată, să vină la Iisus cu pocăință, să-i spună: Doamne Iisuse, iartă-mă! Doamne Iisuse, mântuiește-mă! Doamne Iisuse, Tu ești mântuitorul meu! Împodobească-L toată gloria! Amin. Nu putem predica un alt mântuitor decât pe Domnul Iisus. Dumnezeu îi va scutura cu putere pe cei care și-au permis să predice un alt mântuitor în afara Fiului Său. Slăvit să-i fie numele! Amin. Din Paștele, în câteva zile, am putea spune, și din nou a face apel în biserică la săptămâna mare, săptămâna patimilor Domnului Iisus Hristos. Din nou se va accentua faptul că în săptămâna aceea Mântuitorul a suportat mult pentru noi să ne poată răscumpăra. Săptămâna aceea a început, toți de aici știm, cu intrarea Domnului Iisus în Ierusalim. Și în timp ce Domnul intra fastuos în Ierusalim, foarte ciudat este faptul că El plângea. Era o intrare fastuoasă, dar El plângea. Toți strigau în fața Lui în ziua de flori: Osana, Osana, Osana! Și El plângea. Știți de ce plângea Domnul? Pentru că Domnul vedea în mulțimea aceea ce nu vedea nimeni. Domnul vedea mulțimea aceea duplicitară. A striga Osana și peste câteva zile doar în Vinerea Mare vor striga: omoară-l și răstignește-l. Domnul vedea mulțimea aceea că una spune cu gura, alta-i viața privată. Domnul vedea templul spre care mergea. Îl vedea că e lipsit de puterea lui Dumnezeu, de slava lui Dumnezeu. Și a început să plângă Domnul. A început să plângă spunând: Ierusalime, Ierusalime! Vor veni zile când vrăjmașii tăi te vor dărâma, pentru că n-ai cunoscut vremea și ziua când ai fost cercetată. Și Biblia spune că Domnul vărsa lacrimi. Mă uit în biserica Ebenezer. Când Domnul se uită la tine, te întreb: oare ești bucuros sau trist? Când Domnul se uită la familia ta, oare cum este Domnul Iisus? Mel Gibson spunea că o trăire murdară în viața privată e ca și cum am străpunge din nou palmele Mântuitorului. Și eu recunosc, spunea Mel Gibson, că de multe ori prin viața mea am străpuns palmele lui Iisus. Dragul meu frate acum penticostal, te rog în numele Domnului Iisus, de dragul jertfei lui Iisus, trăiește o viață frumoasă în această localitate. Fii o pildă, fii un om moral, fii un om cinstit, fii un om care știe să se pocăiască în fiecare zi. De dragul Domnului, să fim lumina lumii. Doamne, ajută-ne! Spune Biblia că a intrat Domnul în Ierusalim și i-a scos afară din templu pe cei ce vindeau și făceau în casa lui Dumnezeu ce nu trebuie. Am ajuns vremuri că la ora actuală, în locuri de rugăciune, sunt manifestări cum nu trebuie. Sunt ieșiri cum nu trebuie să fie. Fraților, știți ce a spus Mântuitorul în vremea aceea? Casa mea se va chema o casă de rugăciune. Lăsați-o să fie o casă de rugăciune. Doamne, ajută-ne! Casa mea se va chema un loc de rugăciune. E foarte important cum vii aici, cu alte cuvinte. Când ai pășit pragul adunării, e foarte important ce faci aici și ce fac aici.
atitudine, cu ce planuri, chiar cu ce ținută. Pentru că aceasta e casă de rugăciune. Nu-i nici magazin, nu-i nici shopping, e loc de rugăciune. Nu poți să fii la casa Domnului oricum. Pentru că e casa lui Dumnezeu. Nu poți să fii la casa Domnului ca la piață. Nu poți să fii la casa Domnului ca la tourist center. Nu se poate așa. La casa Domnului vii cu decență, vii cu umilință, vii cu pocăință. Dumnezeu să ne ajute. Ce vrei să-i spui în casa lui Dumnezeu? Crezi că Dumnezeu este preocupat să-ți vadă ție frumusețea fizică? Dumnezeu este preocupat de inima ta. Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Știu că doare ceea ce spun și prin asta fac vrăjmaș probabil. Dar decât să-mi fie vrăjmaș Dumnezeu, mai bine să-mi fie vrăjmaș oameni. Deci eu sunt convins că cei care au mintea trează vor pricepe că nu-i din partea unui om, ci din partea lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Te întreb înaintea lui Dumnezeu, este normal ca un copil al Domnului, că-i băiat, că-i fată, că-i fată, că-i soră, să vină în casa Domnului cum nu trebuie? E logic. E normal. Iisus, marele preot, are milă într-adevăr. El iartă, ridică din mocirlă, dar apoi cere caracter. După ce te-a mântuit Domnul, cere de la tine caracter. Dacă te vei pocăi, Doamnă dragă sau Domnule drag, după ce Domnul te iartă și te mântuiește cu mila și harul Lui, El îți cere să fii o femeie de caracter. Îți cere să fii un bărbat de caracter. Domnul cere roadă după ce te mântuiește. Domnul se uită în biserica Ebenezer. El nu cunosc starea spirituală a bisericii, dar știu că Domnul se uită la noi și cere roadă, slăvit să-i fie numele. Mi-aduc aminte că Domnul s-a întâlnit cu acel smochin neroditor, l-a întâlnit în drumul său și a căutat roadă în el. Și pentru că nu era roadă în el, Domnul a dat sentința aceea teribilă: în veac să nu mai dea rod în tine. Ori când Dumnezeu dă o sentință, nu se mai poate nimeni opune. Dumnezeu este preocupat. Nu fă de rușine biserica lui Dumnezeu. Te rog să înțelegi că Dumnezeu cere roadă, cere caracter, cere trăire în fiecare zi. Dumnezeu să-ți dea această putere. Amin. Și în Vechiul Testament, poporul lui era comparat cu o viță de vie, iar Dumnezeu cu un stăpân. Dacă veți citi Isaia, capitolul 5, bună oară, veți auzi acolo cântarea profetului Isaia prin Duhul Sfânt, în care poporul lui Dumnezeu era comparat cu o viță de vie, iar Dumnezeu cu un stăpân care caută rod în vița de vie. Și voi cânta prea iubitului meu, spunea Isaia, cântarea prea iubitului meu Dumnezeu. El avea o vie, a săpat-o, a mântuit-o, a ridicat-o, a adunat-o din mări și țări. Și Domnul Dumnezeu s-a uitat în via aceea și n-a văzut că este rodul dorit. Și atunci s-a înfuriat și a spus: am să dărâm gardul viei mele, am să le permit mistreților, am să le permit animalelor sălbatice să-mi calce via în picioare, pentru că eu am răscumpărat-o, eu am adus-o, eu am ridicat-o, dar nu mi-a făcut roadă. Biserica Ebenezer, în primul rând Dumnezeu ne cere nouă roadă. Dumnezeu să ne binecuvânteze. De dragul Domnului Iisus, trăiește o viață frumoasă. Numai așa vei putea răsplăti puțin jertfa Lui de la Calvar. Dacă vei fi o femeie de caracter sau un bărbat de caracter împreună cu mine, așa vei onora puțin jertfa lui Iisus. Onorează jertfa lui Iisus. Nu fă de rușine pocăința. Nu fă de rușine adunarea. Dumnezeu să cerceteze biserica aceasta. Simt că Dumnezeu vorbește unuia de aici și altuia. Iisus are milă într-adevăr și iartă, dar apoi cere caracter. Stimați prieteni, pocăința nu e așa o teorie. Dacă un om vine la Domnul după mântuire și iertare, Domnul îi oferă, dar în secunda numărul 2, stimați prieteni,
Domnul cere caracter, cere viață, moralitate. Nu mai poți să trăiești cum ai trăit înainte. Că Domnul e bun, iar mă întorc, iar mă duc, iar mă întorc, iar mă duc. Nu! Domnul cere caracter. Hristos a murit pentru tine și își cere aceasta în numele Lui de glorie. Să fii un bărbat de caracter, să fii o femeie de caracter. Doamne, ajută-ne! Din nou revin la jertfa Lui, pentru că a murit pentru noi. Marele preot Iisus. Pilat l-a condamnat fără nicio dovadă. Și l-a trimis să moară pe Golgota între doi tâlhari, deși nu avea dovezi. A semnat actul crucificării cu sadism. A deschis poarta și a spus, duceți la Golgota. Dar să știți că actul acesta lui Pilat l-a costat, a nebunit, spune istoria. S-a fermentat luni în șir după crucificarea Domnului Iisus, pentru că știa că îl condamnase pe nedrept. Și a nebunit, spune istoria. Mergea la râu în fiecare dimineață să spele mâinile, pentru că avea senzația că are sânge pe mâini. S-a încărcat cu sângele Domnului Iisus și el a murit nevinovat. Au deschis poarta Ierusalimului și a pornit convoiul spre Golgota. În față erau cei ce conduceau execuția. Urmau apoi cei trei cu crucea în spate. Urmau apoi soldații care îi biciuiau din spate să meargă cât de repede. Și urmau apoi oamenii din mulțime curioși. Dragi ascultători, dragi prieteni, acest mare preot a murit pentru păcatele noastre, slăvit să-i fie numele. Acest mare preot a murit pentru noi. Și scopul morții sale, știți care a fost? În Roman 14 spune așa, El a murit ca să aibă stăpânire și peste cei vii și peste cei morți. În această seară, spre final, vreau să-i rog pe cei care încă nu sunt sub stăpânirea Domnului Iisus să vină la crucea lui Iisus. Să vină sub scetrul lui Iisus. Domnul să mă ajute! Domnul să mă ajute! Pentru că efectiv un om care trăiește cu Domnul sau sub sceptrul Domnului se vede în societate. Se vede în societate. Biserică dragă, să rămânem sub sceptrul lui Iisus. Să rămânem sub jertfa lui Iisus. Mărit să-i fie numele. Mărit să-i fie numele. Mărit să-i fie numele. Un mare preot însemnat. E un mare preot care are milă de oameni. Și vreau să închei acest mesaj spunând că este un mare preot care oferă har și ajutor în vreme de nevoie. Așa se încheie textul citit. Să ne apropiem cu deplină încredere în seara aceasta de scaunul harului, ca să căpătăm îndurare și să fim ajutați la vreme de nevoie. Dragul meu, draga mea, eu nu te pot ajuta cu nimic pe linie spirituală. Mă pot ruga atât. Eu nu-ți pot oferi iertare, har și ajutor. Tu te afli într-o nevoie mare spirituală, probabil. Tu te afli cu inima răvășită înaintea Domnului. În această seară, pastorul Haideu nu-ți poate oferi nici har, nici ajutor. Dar El, Iisus, El este marele preot care oferă har și ajutor. Mă întreb în această seară, Doamne, oare câți au nevoie acum de ajutorul Tău? Frate și soră, Dumnezeu să-ți dea har! Amin. Prietene care ești aici, Dumnezeu să-ți dea har! Amin. Har înseamnă milă și îndurare, har înseamnă ajutor. În această seară eu simt că sunt aici persoane care au nevoie urgent de harul lui Dumnezeu, care să ne aducă mântuire, iertare, pace, bucurie în familia lor răvășită. În această seară voi apela ca Iisus, marele preot, să ofere har din belșug, să ofere har pentru familia ta, să ofere har pentru copiii tăi rebeli. Credeți că Domnul poate oferi? Haleluia lui Dumnezeu! Îmi vine în minte experiența unui pastor penticostal de experiență, care vreau să închei. La un cer de rugăciune a auzit o voce. Spitalul județean, camera cu tare. Efectiv, spunea fratele Pavel,
Am zis, Doamne, nu cumva am vreo halucinație? Și Domnul pentru confirmare a repetat, spitalul județean, camera cu tare, era nevoie acolo de harul lui Dumnezeu. M-am îmbrăcat în seara aceea și am plecat la spital. Când am deschis ușa salonului, erau niște bărbați în salon la reanimare. Urmau să plece. Undeva lângă geam, spune el, era un frate pe care îl cunoșteam. Imediat m-am gândit că Domnul m-a trimis pentru el. M-am apropiat de el și i-am spus, frate Petru, uite ce mi s-a întâmplat. Am auzit o voce care m-a trimis aici. Vreau să mă rog Domnului pentru dumneata. Îmi dai voie? Desigur. Și s-au rugat împreună. Mă gândeam că acolo se va încheia totul, spunea păstorul acesta. Dar în secundele următoare, situația a luat o altă direcție. Undeva lângă ușa salonului, era un bătrânel cu părul alb. Ochelarii fumurii, și-a ridicat ochelarii și a spus, Domnule pastor, de mult n-am auzit o rugăciune sau o slujbă. Vreți să vă apropiați? Și pastorul s-a apropiat de el. Și bătrânul a întrebat, știți cine sunt eu? Nu știu, a răspuns pastorul. Eu sunt profesorul universitar Ioan Aldea. Am 2 doctorate, domnule pastor. Am scris cărți. Am școlit mulți studenți. Dar acum sunt aproape de moarte. Și familia mea, domnule pastor, m-a abandonat. Abia vin pe la mine din când în când. Sunt aici în spital și aștept să mor. Aș avea o dorință, a spus bătrânul. N-ai vrea să mergi până jos la magazin să-mi cumperi niște fructe? Că am mai trimis pe cineva zilele trecute și am plecat cu bani cu tot. Dar dumneata ești pastor și ești un om serios. Ba da, a spus fratele Pavel, liniște pe ei. A coborât jos la beceu și a cumpărat fructele respective și le-a dus înapoi. Bătrânul i-a mulțumit frumos, apoi au discutat de Scripturi, au vorbit despre Domnul Iisus, judecata viitoare, mântuirea prin Hristos și s-au rugat împreună. M-am despărțit de el, spune fratele Pavel, cu o promisiune că am să mă întorc în câteva zile. Și așa am făcut. Însă când m-am întors în spital, patul profesorului Ioan Aldea era gol. M-am uitat în dreapta cu emoție, nu era în dreapta. M-am uitat în stânga, nu era nici în stânga. Și mă întrebam că unde este? Când doream să întreb salonul unde se află profesorul, mi-au luat-o înainte și mi-au spus, domnule pastor, nu mai căutați. Nu-l mai căutați pentru că azi noapte profesorul Ioan Aldea a plecat în veșnicie. Dar înainte să moară, domnule pastor, s-a ridicat din pat puțin, adunându-și puterile, mi-a spus, dragi colegi de salon, dacă se întâmplă să vină pastorul pe la mine zilele următoare sau mâine, vă rog să-i spuneți că mie mi s-a arătat în vis Iisus Hristos și cu o voce blajină mi-a spus, făcându-mi cu mâna, nu te teme, Ioan, și tu ești al meu. Nu te teme, Ioane, și tu ești al meu. În salonul ăsta de spital tu vei pleca în împărăția lui Dumnezeu. Pentru că și acestui bătrânel Iisus i-a oferit har în ultimele ceasuri de viață. Dacă îmi dorești ceva pentru biserica din Sălart, pentru prietenii care sunt aici, îmi doresc ca Domnul să le ofere har. Harul Lui să aducă mântuire familiei tale. În această seară, în această noapte, harul Lui să fie peste copiii tăi rebeli. Pentru că i-a spus Domnul și tâlharul de la Golgota, azi vei fi cu mine în rai. Înainte ca să moară acest tâlhar, Iisus l-a mântuit. Era pe cruce lângă Iisus, spune Biblia, și urma să moară tâlharul. Toată viața a tâlhărit omul acela. Poate că și crime oribile și urma să moară. Hăurile iadului erau căscate să-l primească.
Erau gata, pregătiți să-L preia. Dar pe buza morții a făcut un gest. S-a întors spre Iisus, spre Cel ce oferă har. Și a spus: Doamne, adu-ți aminte și de mine când vii în împărăția Ta. Doamne, sunt în har și mor și mă duc în iad. Oferă-mi și mie har în ultimele clipe din viață. Și Cel ce oferă har s-a uitat la el și a spus: azi vei fi unde? În eroi. Slavă Domnului! Nu ești dumneata mai rău decât în harul Domnului. Sau dumneata Domnului. Chiar dacă ai fi mai rău ca tâlharul, Iisus poate oferi har și iertare. Pentru că El e mare preot care oferă har. Eu simt că Domnul e aici. Și harul Lui deja e pregătit să fie turnat peste biserică, peste frați și peste surori și peste prieteni. Harul Lui aduce mântuire, aduce iertare, aduce împăcare cu Dumnezeu, aduce vindecare. Dacă cineva e bolnav aici, mă rog ca harul lui Hristos să-l vindece. Pentru că i-a spus Domnul unui om de la Betesda, paralizat: ridică-te în picioare! Ridică-te în picioare! Și s-a ridicat. În această seară ne ridicăm înaintea Domnului. Iisus e prezent în locul acesta. Am avut un mesaj legat de Iisus, Marele Preot. Un mesaj despre Cel care poate mântui. Am accentuat faptul că Iisus, Marele Preot, e unic. E însemnat. Am accentuat puțin faptul că doar El te poate salva, Doamne. Doar El te poate mântui, Domnule. Tânărule, El te poate ierta, Iisus. Am accentuat faptul apoi că Iisus are milă de oameni, nu-i de afară cu mâinile goale. El are milă de cei mai păcătoși oameni, care se scaldă în mocirla păcatelor lor și se gândesc ce va fi cu ei. Iisus îi poate mântui. Și am accentuat faptul că Iisus, Marele Preot, oferă har și ajutor. În această seară mă rog ca harul Lui să fie turnat peste biserică. Amin. Plecăm capul puțin înaintea Domnului. Vreau să te întreb, în numele Domnului Iisus, Doamne, Domnule, vrei să primești și Tu harul acesta lui Dumnezeu? Ai nevoie de acest har mântuitor să vină peste viața ta, să te ierte, să te mântuiască? Vrei să ne rugăm pentru tine, să rugăm pe Iisus, Marele Preot, să ofere har în seara aceasta familiei tale, vieții tale, sufletului tău? Aici sunt oameni care au nevoie de har, au nevoie urgent, dar oare vor putea ei să spună asta printr-o ridicare de mână? Oare vor putea să fie sinceri în fața lui Dumnezeu, să spună printr-o astfel de ridicare: da, Doamne, și eu am nevoie de har, și eu am nevoie de Iisus, și am nevoie de mântuirea Ta? Vei putea oare face asta? Închidem ochii, vă rog. Lăsăm ca Dumnezeu să privească sala. Aleluia. Domnul Iisus și păstorii. Este cineva în locul acesta care vrea să fie sincer și de o ridicare de mână să spună: Doamne, am nevoie de har în viața mea, har care să mă mântuiască, har care să mă ierte, să mă reabiliteze, să mă ridice. Este cineva? Fă un semn cu mâna. Sunt mâini ridicate spre Domnul. Și te prode chenda, ține-o sus. Ține-ți mâna sus înaintea Domnului. Că în seara aceasta vreau să cer harul Lui. Vreau să cer harul Lui care mântuie. Harul Domnului Iisus care mântuie. O, Doamne, s-au ridicat câteva mâini aici. Tineri, oameni mai în vârstă care vor ca harul Tău să-i mântuiască. Iisuse, Mare Preot, de la dreapta lui Dumnezeu, te rog, în secundele următoare, trimite har din cer. Amin. Aleluia lui Dumnezeu. Eu simt că Domnul e aici, fraților. Harul Lui se va revărsa să ierte în seara aceasta. Sunt oameni care vor să primească harul Domnului.
Marele preot printre noi în seara aceasta. Doamne, Dumnezeul meu, te rog să lași har. Doamne, Dumnezeul meu, lasă har. Lasă har peste acele mâini ridicate. Lasă har peste acele femei, acei bărbați, acei tineri. Lasă har, Doamne. Aleluia lui Dumnezeu. Domnul e prezent în adunare. Domnul lasă harul lui peste noi în seara aceasta. Iisus e un mare preot care are milă de tine. E un mare preot care oferă har. Ai nevoie de pace în familie. Ai nevoie de mântuire în inima ta. Iisus Hristos îți dea mântuirea. Spune-i, Doamne, mântuiește-mă. Doamne, dă-mi harul Tău mântuitor și mie. Doamne, reabilitează-mă și pe mine. O, tânărul, spune-i să te ierte în seara aceasta. Spune-i, Doamne Iisuse, mă pocăiesc înaintea Ta. Spune-i, tânărule, Doamne Iisuse, mă pocăiesc înaintea Ta. Doamne Iisuse, Tu ești marele preot care poți oferi mântuire în seara aceasta și vieții mele. Doamne Iisuse, Tu ești marele preot care ai purtat crucea pentru mine. Doamne Iisuse, mântuiește-mă! Du-te la Iisus pe mântuire. Caută mântuire în mâna lui Iisus. Vreau să începem cu biserica o rugăciune. Pentru acele mâini care s-au ridicat spre Domnul, care invocă har. Nu știu, sunt frați, surori, prieteni, orice ar fi. Dumnezeu să le dea har. Dacă sunt nemântuiți, să-i mântuiască Domnul. Dacă sunt bolnavi, să-i vindece Domnul. Biserica Ebenezer crede în harul lui Dumnezeu. Crede în puterea harului. Crede în jertfa lui Hristos. Și în clipele următoare ne rugăm. Ne rugăm pentru prietenii de aici. Cei din familie nemântuiți. Pentru Comuna Sălard, județul Bihor, România. Cerem harul Domnului. Intrăm cu biserica în rugăciune de mijlocire. Convinși că harul Domnului lucrează. În această seară, harul Domnului să aducă mântuire. Amin. Iisus Hristos să aducă mântuire. Caută-L pe Domnul, Doamne. Tineri, frate, soră, El oferă har și mântuire. Pe mine m-a mântuit Domnul Iisus. Slăvit să-i fie numele. Flaviu, sunt aici în față cu echipa ta de cântare. Să cântăm cântarea care am promis că o vom cânta despre Domnul care a trimis Duhul Sfânt ca misionar. Aleluia! În urmă cu 2000 de ani, niște greci, spune Biblia, l-a căutat pe Filip și au spus, Domnule, am vrea să-L vedem pe cine? Pe cine? Pe Iisus. Niște greci. Mi se pare foarte ciudat. Dacă evreii îl răstigneau și îl acuzau și îl disprețuiau, vin niște greci să-L caute pe Iisus. Dragii mei, parcă se întâmplă la fel și în vremurile noastre. Copii crescuți în adunare, duși la binecuvântare, parcă ei nu prea vor să se întoarcă cu fața spre Dumnezeu. Și ne chinuim uneori ca părinți să le explicăm că asta e calea, mântuirea prin Domnul. Și parcă nu vor. Exact ca evrei din vremea Domnului. Crescuți în adunare, duși la binecuvântare, nu vin, nu fac legământul cu Dumnezeu, nu se pocăiesc. Și vin greci, vin oameni care nu au nici tangență puțină măcar cu Biserica Pentecostală, de exemplu. Îi vedem că vin pe ușa adunării, vin la evangelizare, ascultă și se predau. Vin grecii, îi cheamă Dumnezeu. Aleluia! Mărit să fie Domnul! Amin. Le atinge Dumnezeu inima. Și copiii mei rămân și nu se întorc, și copiii tăi rămân și vin străini. N-au nici pe bunicul, nici pe bunica, nici pe tăticul, nici pe mămica. Vin ei. Îi cercetează Dumnezeu. Dragi copii, crescuți în adunare, nu cumva să părăsiți adunarea Domnului. În primul rând, sunteți așteptați voi. Voi crescuți în adunare. Voi, micuții ăștia de aici, care veți crește. Voi, în primul rând. Asta dorim noi. De aceea, Dumnezeu să-i binecuvânteze. Amin. Și apoi toți cei din afara bisericii pe care îi cheamă Domnul să primească mântuire. Amin. Nu știu câți prieteni sunt aici, dar dacă sunt aici, Dumnezeu să-i mântuiască. Amin. Și acum cântăm cântarea despre Iisus Hristos și a trimis Duhul Sfânt. E timpul să ne pregătim. E timpul, Doamnă sau Domnule, să-L primești și Tu pe Iisus ca Domn
și Mântuitor. E timpul să te pocăiești. Ajunge, spune Duhul Sfânt prin Petru, că ai trăit în chefuri, în beții, poate în alte păcate mai murdare. Ajunge, Doamne! Ajunge, Domnule! Ajunge, spune Biblia asta! Ajunge! Primește-L pe Iisus, pe Marele Preot, urmează-L pe Iisus, botează-te, cum a spus Iisus, în numele Sfintei Trăim. Și Iisus, în ziua judecății, va sta lângă tine. Mărit să-i fie numele! Mărit să-i fie numele! E timpul! Haideți să cântăm!